această conferință am organizat-o cu prilejul începerii campionatelor naționale de rugby senioare și junioare, rugby în 7 feminin. Competiția va începe sâmbătă la București, va fi primul turneu și de asemenea, odată cu începerea campionatului național, Liga Națională de Rugby la rugby în 15 masculin, competiție care demarează tot sâmbătă, dar echipa noastră va juca primul meci duminică de la ora 11:30 la București în compania echipei CS Dinamo București. O să dau cuvântul domnului Ghenea Cornel în continuare ca să vă spună câteva cuvinte și din partea Asociației Județene de Rugby, care este principalul nostru partener în desfășurarea activităților de rugby la nivelul județului Iași. Și dumneavoastră are și dublă calitate și de membru în biroul federal al Federației Române de Rugby și vă poate spune anumite lucruri și la nivelul federației. De asemenea, o să dau cuvântul antrenorului echipei, domnul Stuparu Mihai, și antrenorilor de la secția de feminină, domnul profesor Tarcan Nicolae, care va vorbi pentru senioare, să zicem, și tânăra noastră antrenoare, Lepciuc Gabriela, care va vorbi pentru junioare. Înainte de a vorbi, de a da cuvântul, vreau să mai anunț două lucruri, zic eu, importante. Faptul că în perioada 8-10 aprilie un sportiv al Clubului Politehnica în colaborare, care este legitimat și la Școala Sportivă Unirea de la judo, Moșoi Tudor, a cucerit locul întâi la Cupa Europeană de Cadeți din Cehia. Un rezultat foarte bun, un sportiv de viitor pe care vreau să scoatem în evidență această performanță a lui și sperăm că el va călca pe urmele domnului Simonescu Vlăduț, care se pregătește și va participa la campionatul european de seniori. Din păcate, participarea la acest campionat european de seniori nu este cu finanțarea normală de la Federația Română de Judo. Sportivul va participa cu finanțare de la Clubul Politehnica, ceea ce considerăm noi că nu prea este normal. Federația ar trebui să sprijine totuși pe Simenescu. Este singurul sportiv care a participat la Olimpiadă, la judo la băieți, și ar trebui să fie sprijinit. Deci aceste două evenimente vreau să le punctez la cealaltă secție. O să vorbim despre rugby mai mult în continuare. Îi dau cuvântul domnului Ghenea să spună câteva lucruri legate despre... Mă bucur să ne vedem, ne cunoaștem cu toții foarte bine, aș vrea să nu fim foarte protocolari pentru că nu cred bine voi. Marea majoritate aveți clar idei despre ceea ce se întâmplă, cum s-au făcut seriile, cum sunt meciurile, cam care este echipa. Noi suntem la momentul actual optimiști pentru că echipa este pregătită, este adevărat, nu la top level, dar nefiind o echipă de profesioniști, vă dați seama că un nivel de pregătire foarte înalt nu se poate atinge cu băieți care merg zilnic la servici, dar în acest moment suntem onorați de activitatea pe care acești băieți o depun și de meciurile pe care urmează să le dispute. Este o onoare pentru noi să jucăm pe Arcul de Triunf, toată lumea știe nou stadion, bine, nu mai este chiar nou, deja un an de zile, dar este un lucru frumos să joci acolo, este frumos să fii dat pe TVR, în direct, este, cred că, o premieră pentru echipa noastră, nu? Da. Da. Așa, în rest, sunt gata să vă răspund la orice întrebare aveți, pentru că nu vreau să vă fac multe prezentare, să vă spun lucruri pe care deja le știți. Evident, așteptăm de la echipa echipele de fete să obțină aceleași rezultate bune pe care le-au avut de fiecare dată. Iar de la băieți așteptăm acum o comportare, în primul rând, onorabilă, în sensul de a ieși cu fruntea sus în toate întâlnirile, de a avea cât mai puține accidentări. Și evident, în partea a doua de play-off, play-out, să obținem
un loc în primele trei din campionat. Da, vreau eu să mai punctez un lucru, m-am dat cuvântul. Proiectul lui din 15 masculin este un proiect realizat în urma faptului că Consiliul Local a decis, consilierii au decis în unanimitate să sprijine această echipă. Fără sprijinul Consiliului Local ar fi fost imposibil ca Clubul Politehnic să sprijine echipa de rugby din 15 masculin. Am fi continuat doar cu rugby din 7 masculin. Această echipă poate fi finanțată din bugetul clubului. Din păcate, rugby din 15 nu e considerat, nu este sport olimpic și finanțarea de la bugetul Ministerului Educației este foarte, foarte mică, foarte redusă. Și atunci, doar datorită sprijinului Consiliului Local, putem face acest lucru. Sperăm ca odată început campionatul și obținând rezultate, să obținem și sprijin financiar de la potențial sponsori din Iași, cărora să se le placă ceea ce facem și rezultatele echipei. O să mai puntez poate în parcurs. Eu dau cuvântul domnului Stupar să spună câteva cuvinte despre echipă. Lucrul acesta aveam să-l punctez și eu în legătură cu finanțarea de la Consiliul Local. Cu siguranță nu am fi fost aici în această zi dacă nu era această finanțare. Mă refer la echipa de rugby 15. În ceea ce ne privește pe noi, atât eu cât și colegul Cosmin Rațiu, am antrenat jucătorii. Jucătorii au răspuns bine, foarte bine la toate antrenamentele și am făcut antrenamente atât pe teren cât și la sală de forță. Avem tot ce ne trebuie pentru a ne pregăti corespunzător. Noi vrem să facem o figură frumoasă în campionatul ăsta, onorabilă, cum spune domnul Ghenea, și de ce nu să avem cât mai multe victorii. Echipa de rugby este compusă din 35 de sportivi. Avem printre cei 35 5 juniori, deci cu vârsta sub 19 ani. Media este undeva la majoritatea sportivilor undeva la 22-23 de ani. Avem și câțiva sportivi veterani, să zicem, care au ajutat echipa la greu tot timpul. Dar, pe total, este o echipă tânără, în formare și credem noi că are potențial. O să, deocamdată, despre băieți și atâta, o să dau cuvântul domnului Tarcan să vorbim câteva lucruri și despre care, din ultimii 11 ani, a cucerit echipa de senioare de 10 ori titlul național. În primul rând, vă spun și bună ziua. Este o onoare pentru noi să ne întâlnim aici, să vorbim despre rugby feminin, cât și de băieți, dar de rugby feminin să o vorbim mai puțin, cu toate. Noi am făcut mai mult, dar să o vorbim mai puțin. Într-adevăr, ne așteaptă un campionat greu, ambițios, din partea adversarilor. Să gândesc și după atâția ani, tot Iașul ăsta ce face acolo, ce face. Deci noi facem foarte bine atât la juniori și seniori. Ca de obicei, obiectivul nostru este cupa, campionatul și cupa. Fetele sunt totuși pregătite foarte bine. Am, ca noutate, nu mai avem străinilor, deci fetele din Ucraina nu le mai avem în lot acum, nu datorită ce este acum, dar avem de gând să renunțăm la ele, să dăm credit la fetele mai tineri, de la juniori. Deci, ca noutăți ce avem acum în lot, sunt fetele de la juniori, patru sunt de la juniori. De la care așteptăm la fel rezultate. Diferența între juniori, seniori, nu au fost, nu este, ele s-au pregătit în primul rând. Deci, avem toate aturile pentru un nou campionat. Și cup, e adevărat. Cam astea sunt noutățile la noi. Ne-am pregătit, a fost un cantonament în februarie, suntem ok toată lumea, nu avem probleme de sănătate. Deci așteptăm să înceapă fluid.
luăm un campionat. Lotul de senioare, 18 senioare avem un lot, da, din care 7 sunt titulare la lotul național de senioare. Cum să vedem, ca noutate am văzut că federația a scris și echipa de junioare la campionatul european și zicem că avem și aici, o să avem fete, o să apară chiar mai mult de 7-8. Deocamdată ultima. Mai multe titulare au fost. Dar din lotul din 12? Da, sunt 7 titulare. Da, e prea mai multe titulare. Păi, n-aveam loc să mă 12. La nivel de junioare, noi suntem mai multe echipe, sunt 6 echipe la nivel de junioare, s-au împărțit în două grupe. Noi facem parte din grupa cu RC Cristian și CSM Alba Iulia. Ele două fiind debutante în campionat. Nu știm cu cine avem de face, dar pe noi mai puțin ne interesează adversarul. Dacă noi ne facem jocul după cum ne-am antrenat, la fel ca și la senioare, nu vor fi probleme în campionat. Sperăm. 14 junioare, da, în lot. Avem mai multe, dar 14 sunt baza. Legitimate. Da. 14 junioare. Vreau să precizez că atât senioarele cât și junioarele sunt produsul centrului special din Pașcani, adică sunt localnice ale județului Iași. Și, da, ale județului Iași, majoritatea sunt unul, două exemple care nu sunt născute în județul Iași. Senioarele sunt studente, sau au terminat o formă de învățământ superior, sunt foarte serioase la școală, rezultate foarte bune și la școală, reprezintă un model pentru orice sportiv din țară chiar și credem în ele foarte mult. Și la junioare, echipa a fost înființată acum 3 ani și în ultimii 3 ani au ieșit campioane în fiecare an. Deci baza pentru sportul, acest sport care este sport olimpic, rugby feminin, este la Iași. S-a mai îmbunătățit ceva în ceea ce privește bugetul de la fete? Deocamdată... Prețurile, da, la bugetul. Deci, indemnizațiile sunt la același nivel. Am depus proiect la Consiliul Județean pentru fete și eu zic că vom avea câștig de cauză. Dacă vom primi finanțaj la Consiliul Județean, o să îmbunătățim indemnizația fetelor. Deci asta va fi obiectivul, chiar dacă proiectul la Consiliul Județean nu prevede în mod curios. Deci, metodologia nu prevede finanțare pentru premii, prime și contract de activitate sportivă. Deci prevede numai cheltuieli pentru ce înseamnă calendarul competițional. La Consiliul Local nu? Ba da, la Consiliul Local da, dar la Consiliul Local, din păcate, n-am primit confirmarea că fetele ar fi finanțate. Sperăm. Care a fost motivul invocat? Motivul că nu sunt bani distribuiți. Pentru campioane. Da. Am înțeles. Da, vă dați seama, a fost și gala sportului Eșan, la care această echipă n-a fost invitată măcar. Deci, nu există deocamdată finanțare pentru... Să sperăm că vor fi găsite fonduri și vom găsi finanțare și pentru ele. De la Consiliul Județean sperați acum, lunile astea? Da, proiectul finanț, perioada de depunere a proiectelor se încheie mâine. Urmează 2 săptămâni în care urmează evaluarea proiectelor și, mă, normal, la sfârșitul lunii aprilie vom ști dacă vom fi finanțați. Proiectul depus la Consiliul Județean prevede finanțare și pentru rugby masculin și handbal masculin. Aici undeva aș interveni un pic spunând că... La microfon, vă rog, să spuneți. Aș interveni spunând că este o anomalie această modalitate de finanțare, în ideea în care, nu doar că a început anul, încep campionatele, s-au terminat perioadele de transferuri, s-au terminat... și tu încă nu știi dacă din Consiliul Județean vine sau nu vreun ban sau din altă parte. Și în acest caz, echipele care cresc jucători de valoare, cum sunt și fetele, cum sunt la băieți,
să presupunem că ai niște bani avans, să faci echipa, o, joci un campionat, în noiembrie, în decembrie, s-a încheiat proiectul care se depune și atunci tu rămâi fără finanțare. În ianuarie, februarie, martie, tu nu dai bani la jucători și atunci jucătorii devin liberi de contract. Ei pot pleca oricând la o echipă care îi plătește ceva mai bine și care are o continuitate în finanțare. Și atunci, la un moment dat, apare problema asta, băi, îl crești, dar tu nu reușești să faci performanță, că de asta avem hârtiile astea aici, desene, pozile astea, sunt jucătorii echipii naționale care provin din Iași, din județul Iași. Nu-s toți, sunt numai cei care au jucat meciurile cu Rusia și cu Portugalia, parcă. 13, da? Deci noi avem din Iași plecați o echipă națională. Adică noi, dacă i-am adus la Iași pe toți jucătorii care au plecat de aici, noi ieșim campioni României a doua zi. Dar ideea nu este asta, ei fiecare și-au croit o viață bună, mai bună acolo unde au plecat, că au plecat în străinătate, că au plecat prin România, dar noi avem jucătorii noștri aici și jucătoarele, bineînțeles, pe care ar trebui să ne, care noi ne dorim să-i păstrăm și ar trebui să ne putem permite să-i păstrăm, pentru că nu este o mare afacere tot să crești și, și să-i dai în altă parte. Mai dai și gratis chiar dacă e liber de contract, nici măcar nu-ți iei un rând de echipament după el. Și atunci este o discuție care, dincolo de volumul de finanțare, dincolo de complexitatea proiectelor, că se depun niște proiecte, mai ales la Consiliul Județean, atât de stufoase și atât de, dacă vreți să fac un rând de copii, să vedeți cât de complex și de complicat este și multe hârtii fără sens făcute, fără sens din punctul nostru de vedere, poate pentru birocrația de acolo, poate are un sens. Și îmi pare rău că spun lucrul ăsta, dar trebuie spus. Este o muncă pe care o facem, de exemplu, Asociația Județeană, noi nu avem angajați, tot ce facem acolo, facem benevol. Dar fiecare dintre noi are servici, fiecare are copii, fiecare are o casă și atunci facem proiectele astea, participăm la ele. Dar cumva avem senzația că multă parte din munca făcută este făcută ca să fie făcută, să mai completăm niște hârtii. Nu este corect. Dar iarăși revin și spun, dincolo de volumul de hârtii făcute, dincolo de dimensiunea finanțării, dincolo de faptul că vine târziu, mare problemă este și această lipsă de continuitate în finanțare. Adică, să fim corect, băiți ăștia încep acum campionatul fete, da? Am făcut acum contractele cu ei, anexele la contractul ce trebuie. Ei sunt făcute pe 8 luni de zile, nu? Așa e proiectul de la primărie. Ei, în noiembrie, în decembrie, teoretic, devin liberi de contract. Tu joci acum, joci mâine cu Dinamo, Dinamo vede 2-3, bă, și îl mai las orea, cum mai joacă la acolo și la ta, hai, vină la... Nu v-ați duce? Dacă te cheamă Dinamo, nu te duci? Păi dacă o să... duc la fotbal, să duc la rugby. Apropo de sportiv, o să invit aici și capitanul de la echipa masculină și capitanul de la echipa feminină să vină, vă rog, veniți în față și spuneți și voi măcar câteva cuvinte în numele colegilor voștri. Și având în vedere și funcția voastră, capitanul aici. O să țin eu, s-o țin. Pe masă. Bună ziua! În primul rând, numele meu este Atomia Andreea Maria. Sunt capitanul echipei de rugby CS Politehnica Iași. Lăsând la o parte problemele financiare despre care s-a tot vorbit, vorbesc în numele fetelor. Noi suntem foarte motivate, suntem pregătești pentru acest campionat și ne dorim cu ardoare să aducem un al 11-lea titlu clubului Politehnica. Și în primul rând Iași. Bună ziua, sunt Sergiu Micheduță, capitan al echipei GS Politehnica Iași. Cum a spus și Maria, și noi ne pregătim intens, tragem din greu la antrenamente, să facem față noului campionat, noului tip de campionat, aș putea spune, în care vom întâlni câteva echipe destul de grele, de jucat, de... Noi ne pregătim, suntem la fel de motivați, încercăm să dăm cei mai buni și la antrenamente și în meci. Așteptăm să vedem ce o să se întâmple. Vreau să sublinez, Atomii spune la limbace, iar la băieți, de asemenea, vreau să sublinez că anul trecut în premieră, echipa de rugby 7 băieți,
au cucerit medalia de bronz, un rezultat foarte bun. Pe osatura acestei echipe de rugby 7 s-a construit și echipa de rugby 15. E un nucleu foarte unit, ei sunt împreună și la fete și la băieți. La băieți sunt 8 ani, adică sunt împreună, sunt foarte uniți, iar la fete sunt 10 ani, cred că de acum, de când sunt împreună. Deci și județul și eu zic că fac cinste comunității noastre și de asta sperăm ca și prin intermediul acestei conferințe de presă să ajungem la vin alături de noi, cu orice sumă, cu orice sprijin, pentru că acest sportiv merită. La rugby fete putem să afirmăm că, eu știu, încă o echipă am exportat. Adică multe... De asta speciul este. Deci scâncene, că sunt între surori. Trei sferturi de București sunt tot așa. De asta e lupta asta, așa mai crânce. Orgolii. La fete, uneori, meciul este mai dur ca la toate. Am fost acuzat, suntem mai puțini echipe. Tot patru ca băieți, dar fetele joacă în campionatul european la un nivel mai mare, deci pentru campionatul european. Unde, acum am văzut, sunt în serie și chiar și cu Franța, sunt cele mai bune 10 echipe. Deci ne așteaptă în un campionat european foarte greu, la nivelul ăsta. Vom vedea ce va fi, cum va fi. Înțeles că în noiembrie undeva va fi chiar și rugby 15, domnul Cornel Ghenea de la Birou Federal poate știe mai mult. Deci se încearcă dezvoltare mai mare a rugby feminin aici la noi în țară. Poate mai apare pe centru, nu numai Iași, și București, Cluj,